Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la Zodia Capricorn pentru luna mai. La voi, în primul rând, voi începe cu un citat și anume: încep să învăț că doar lucrurile simple plăcute ale vieții sunt în definitiv cele reale. Da? Așa că fiecare dintre voi luați din fraza asta doar ceea ce considerați că este necesar pentru voi. Ce pot să spun aici la Capricorn pentru luna mai este faptul că, din punct de vedere sentimental, văd că stați destul de bine. Dacă sunteți persoane singure, văd că întâlniți o altă persoană alături de care să fiți, dar tot voi sunteți cele care spuneți sau poate nu, sau poate da, sau poate se merită, sau poate nu se merită și așa mai departe. Însă este bine să vă hotărâți. De ce? Pentru că această persoană care apare acum în viața voastră în luna mai, sau poate că deja cunoașteți această persoană, dar este posibil ca în luna mai să facă mai mulți pași înspre voi, este persoana care merită să-i dați o șansă. Pentru foarte mulți dintre voi aici văd că cifra 30, cifra 50 are o însemnătate aparte. Asta poate să fie vârsta voastră, vârsta persoanei, poate să fie un număr care nu este întâmplător pentru voi. E ca și cum în luna mai spuneți: ăsta este alesul meu sau asta este aleasa mea. E ca și cum vă hotărâți cam cine trebuie să fie pe mai departe lângă voi. N-ar fi nimic exclus ca în viața unora dintre voi să vă dați seama că o anumită persoană din zodia Berbec este alesul sau aleasa voastră. Dar, așa cum am spus, nu în toate cazurile. Pe lângă asta, văd că aici avem un M, un A sau un M și ceva de genul. Mai avem S și A, mai avem S și V, D, R. Nu știu de ce vrea să spun această ceașcă de cafea pentru voi în legătură cu cuvântul revolut, revoluție sau strada revoluției, ceva de genul. Mai avem rivalitate, da? Deci aceste cuvinte înseamnă ceva pentru voi, care în luna mai o să vă atragă atenția destul de mult. Dar în același timp, pentru o parte dintre voi, văd că ceea ce nu vă mai face bine, dați cumva la o parte, pentru că vreți să aveți o viață destul de liniștită, nu mai vreți foarte multe bătăi de cap, nu mai vreți stres, vreți ca lucrurile să funcționeze într-un mod normal și cred că acum în luna mai faceți destul de multă curățenie în viața voastră, printre prieteni, printre cunoștințe, da? Poate că, cine știe, vă apucați de o curățenie generală în casă, de o renovare, n-ar fi nimic exclus. Mai văd aici un 55, un 57. Mai văd aici cumva ceva vechi care vreți cumva să eliminați. E ca și cum spuneți: m-am săturat de lucrul ăsta, m-am săturat poate de persoana asta, că este de prea mult timp în viața mea sau ceva de această natură. E ca și cum, indiferent că vorbim despre un lucru, indiferent că vorbim despre o persoană, e ca și cum considerați că este prea vechi pentru voi și dați la o parte. Mai văd aici că participați la niște
ședințe sau poate chiar, cine știe, nu știu, participați, mergeți undeva unde sunt destul de mulți oameni, dar cumva parcă cumva aceste persoane sunt la niște drumuri scurte, nu e că de asta am și spus, ori că poate să fie o ședință la locul de muncă pe care îl aveți, ori că mergeți poate la un concert în orașul vecin sau ceva în legătură cu acest lucru. Mai văd aici un B și un V care au o importanță destul de mare în viața voastră. Trebuie să fiți un pic atenți la acele ploi de vară, la tunete, pentru că nu știu de ce, văd aici ceva cu tunet, nu știu dacă e neapărat vorba de vreme sau este vorba că voi aveți anumite zile în luna mai în care, cum se spune, tunați și fulgerați, da, poate să fie și o astfel de variantă. Mai văd aici, mai am un cuvânt și încerc să descifrez. Încerc să descifrez, dar nu știu sigur dacă este vorba de cuvântul sifon sau cuvântul șofran. Ceva în legătură cu asta. Un șoc în legătură cu cifra 3. Nu știu dacă e vorba de data de 3, de ora 3. E un șoc, nu este în sens negativ neapărat, dar este ceva care aflați pe moment. E o veste un pic care vă șochează, dar mai apoi lucrurile intră în normal. E ca și cum aflați ceva despre cineva și nu v-ați aștepta ca persoana respectivă să facă lucrul respectiv. Adică o credeați un fel de persoană și de fapt este altă. Nu neapărat că este o persoană falsă, dar este o persoană care poate, sau poate că aici, cum am spus, tunați și fulgerați, este posibil ca voi poate să vă certați cu cineva sau în anumite situații să acționați într-un mod la care până în acel moment să nu vă fi gândit că ați putea acționa, că ați putea avea o anumită forță, că ați putea avea o anumită putere, că ați putea să spuneți anumite cuvinte unei anumite persoane, da? Deci poate să fie și o astfel de situație. Văd în rest că sunteți persoane destul de puternice, persoane destul de stabile, persoane care cumva vreți să schimbați, să vă schimbați și vouă viața, dar și a celor din jurul vostru. Pentru unii dintre voi, văd că vă place și vă atrage destul de mult această parte de magie, magician, ceva de această natură. Și cred că chiar vreți să practicați această parte sau poate că unii dintre voi deja o practicați, dar pentru cei care nu ați practicat până acum, văd că parcă vă atrage și vreți să încercați și această parte. Mai văd aici că stați de vorbă cu o femeie, dar este genul de persoană la care vă gândiți, această persoană nu are toate țiglele pe casă sau această persoană are foarte mulți pitiși pe creier, da? Cumva gândiți că această persoană nu gândește întotdeauna corect în legătură cu viața pe care o are. Sau poate că este vorba despre un părinte care are, sau poate fi și un frate, da? Dar aici mă refer la vârsta de în jur de 74 de ani și poate că această persoană poate și-a pierdut din memorie, poate, nu știu, dar nu gândește cumva felul său de a gândi nu este pe placul vostru. Sau dacă vorbim despre un soț care are o astfel de vârstă, da, se poate întâmpla să gândiți că nu mai gândește poate cum gândea în tinerețe sau și-a schimbat o anumită părere în legătură cu voi, dar nu știu, este ceva care pe voi vă deranjează la felul său de a gândi.
În rest, văd că veți afla niște lucruri ascunse din partea unui bărbat, dar sunt lucruri care în acest moment pe voi nu vă mai afectează, este ca și cum ar fi ceva normal, nu ar mai fi ceva straniu, nu ar mai fi ceva ieșit din comun, ci sunt lucruri normale pe care această persoană le face. Cred că sunt lucruri cu care v-a mai mințit și în trecut și cumva deja pentru voi a devenit ca și o obișnuință, nu mai este ceva care să vă ia prin surprindere. Eu cam atât am avut de spus și pentru voi cei din zodia Capricorn pentru luna mai. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!